dragi prieteni, bine v-a găsit un vlog pe canalul meu pe YouTube. Episod oameni buni, băieți și fete, astăzi eu și Scoatu am comandat ceva pe Tenig, pe TP, că comandat pe și a vedeți toți comentat pe Negu și Ab și Iosu. TP, toți comentat la mine, să dați mie subscribe, să toți la camera. Și vedeți comandata Tenig cu Patreon și buză TP și pe Negu Ab Iosu. Toți Tenigu și m-a dat comandat ia Tenigu cu Iosu și Negu și Ab. TP comandat ceva pe abota mine. Și vedeți a comandat și facem ia videoclip. Dacă vă scrieți comentarii și aveți de cursul ăsta și faceți da viitoare. Și vedeți a comandat TP. Băi, facem cu schimbat să pe cu Negu. Hai să schimbăm. Că asta a fost cum de băcat așa. Și vedeți cu Tenig, cu pantaloni și frumoasă, cu picioare, cu buză și pantaloni. Și vedeți cu jacă doi abasturi de milione. Asta atât. Și pe schimbăm cu ăsta cu abei. Care a fost acum tăbăcată frumos cu Tenigul cu Ab. Și vedeți și toate frumoase cu Tenig cu Negu și acum pe Ab și pe el și n-a fost. Și bună și pantalonii și piașe TP că comandat pe Tenig cu de peșe cu Tenig pe vede nu mai este nici pe abastru de nimic. Ab și Negu și Iosu. Vedeți, să schimbăm, să altern și pe ăsta. Să schimbăm cu ăstea. Gata, a schimbat frumos, a comandat de pe Tenig, de pe Iosu, acum pe Ab și pe Negu. Și acum pe Iosu. Frumos o pantaloni și buză și cu picioare și frumoasă. Hai să vedeți, ia videoclip, dacă vor, abonați-vă, ia mie, dați mie subscribe, ia canalul meu de YouTube. Hai să schimbăm de apoi. Gata, schimbată apoi și frumos, dacă vă scrimi comentarii și abonați-vă, ia te mute. Adică stai dacă vă comandat cum a băcat așa și frumoasă. Dați iac ușe, butonul de iac să subscribe și ia pașe, ia videoclip pe YouTube, se aboată, ia subscribe pe canal de YouTube.